Urmează un program Cod Verde. Will Brook vă prezintă Clădirile Verzi. Din acest loc ajung la tine știrile din întreaga lume. Toate tragediile, dezastrele, masacrele și impozitele. Uneori chiar și câte o veste bună. Ceea ce nu știi este cât costă ca să ți-l aducem pe tavă. Printre alte salarii, investiții și costuri operaționale, această redacție costă și când stă. Sute de computere merg zi și noapte. Suflă aer condiționat cât pentru un mol mai mic. Tone de hârtie se tipăresc și se aruncă la coș. Ei bine, am hotărât că ajunge. Ecologia-i dragostea mea. E criză. Adică cea mai bună ocazie să devenim și deștepți și responsabili. Dacă stingem ce nu folosim, dacă descoperim că hârtia are două fețe, economisim mii de euro pe lună. Dacă ești cumva Sorin Ovidiu Vântu, asta înseamnă salarii și locuri de muncă. Pentru ceilalți telespectatori de rând, traduceți în păduri, hidrocentrale, delta Dunării și celelalte. Stimați privitori, Realitatea TV devine prima televiziune verde din România. Da, da, de-abia asta este o știre. Puteți să o dați mai departe, e verificată din sute de surse interne, salariate sau pe drepturi de autor. Angajații noștri se angajează ca mâine, când îți vom deschide lumea, să găsești un strop mai curată, mai de bun simț decât azi. Doamnelor, domnilor, bună seara și bun găsit la știri. Realitatea TV se înverzește. Așadar, pe mâine. Will Brook v-a prezentat Clădirile Verzi.